Salutare tuturor, bun venit pe Minecraft. Eu sunt TNT Master. Aveți grijă la mine, altfel vă bubui casa sau ce altceva. Și astăzi este primul episod de pe canal. Este cu Techit deocamdată. O să fac și cu Volts și cu alte serii, mă rog. Deci, da, și dacă se vedea altă voce ca a mea, deci asta nu e adevărata mea, nu știu, e ceva problemă cu microfonul. Era mama mea și tata mea la fel. Niște oi. Și trebuie oi pentru pat. Am văzut câteva undeva. Erau 4 cum a spawnat aici. Uite încă una acolo. Fuge departe, mă. Dă-l încolo. Hai, mă. Frate, zău. Unde-i? La treia măcar. Uite acolo. Trec cu ordinele diferite. Nu știu în cealaltă albă că era. Care bine că m-a spawnat într-un forest. Măcar asta e bine. Fugitorile. Așa. De fiecare dată la început să seriile. Trebuie să mă duc să mănânc. Nu cred. Scuzați-mă că partea asta o să fie cam scurtă, dar n-am ce să fac, trebuie să mă duc la mâncare. Deci, prima o să fie partea asta, după a doua o să fie mai lungă. Când termin de mâncat, vin și fac a doua parte, fiindcă mă enervează, deci tocmai acum vreau să încep să filmez și tocmai trebuie să mă duc la mâncare. Stai puțin. Ok, deci prima parte asta o pun și pe asta ca să nu ziceți că mi-am spawnat internetul asta. Ok, la revedere. Ne vedem la a doua parte. Bye!